am pornit motocultura care nu a mai fost pornit de ceva timp și am vrut să văd cum pornește și a pornit bine. Motocultorul meu, știți, este un BSR de 12 cai, îl dețin de vreo 4 ani și ceva, 5 ani aproape de zile, n-am avut niciun fel de problemă la el. Este puțin murdar pentru că nu am avut timp să-l curăț și acum pe frigul ăsta parcă nu vine să-l speli. Dar tura ce o să vină trebuie să-i fac schimbul de ulei și la cutie și la motor și atunci o să-l și curăț. Trebuie să curăț și tractorașul pentru că cu tractorul am mai lucrat, am nivelat pământul pentru că am făcut o fosă aici și am nivelat, am întins pământul pe aici cu cupa și s-au cam murdărit. Sunt cam murdare, dar asta este. Motocultorul chiar vreau să zic că și-a făcut treaba destul de bine. Nu sunt probleme cu el. Este, după cum se vede, un Veyma. Acum unii zic că sunt ucrainene, patentul ar fi rusesc. Își face treaba destul de bine, oricum este tot cred că o chinezărie, este. Sunt ceva mai bune, m-a costat când l-am aranjat acum 4 ani și ceva, vreo 50 de milioane. Au mai fost filmulețe cu el, se știe despre acest motocultor. M-a lăsat bateria, cred că am luat-o prea mică bateria și m-a lăsat, trebuie să-i cumpăr altă baterie. În schimb, un motocultor destul de training. Să-ți faci treaba cu el, l-a frezat, l-a cărat. Și foarte de ajutor într-o gospodărie. Acum n-am mai făcut filmulețe cu el de mult. Nici nu prea am mai avut așa timp să mai fac. Dacă tot vin, tot plec. Și i-am schimbat proiectorul ăsta de aici, încă nu i-am făcut legăturile pentru că dacă nu mai merge bateria, trebuie să-i fac legăturile, dar să dea căldura. Acum e frig. Ca să stai aici încă nu am izolat în garaj și e foarte frig. Nu poți să stai când este frig. Sunt foarte mulțumit de el și își face treaba destul de bine. Alte lucruri n-am întâmpinat, să zic așa, mari la el, nu am avut probleme. Trebuie făcut schimb de ulei și curățat filtrele, schimbat uleiul în filtre, uleiul în cutie, uleiul în motor. Trebuie să le fac, dar tura cealaltă când o întoarce, pentru că acum nici nu-l folosesc, l-am pornit numai și atunci probabil o să avem de treabă cu frezele, de-abia așteptăm să se mai încălzească, să putem să ne apucăm de treabă. Una peste alta, cam în general toate motocultoarele din ziua de astăzi am văzut că motoarele astea într-un piston sunt foarte reușite, sunt foarte rezistente și merg foarte bine. Cam, ce să zic, motocultoare proaste
nu prea sunt, acum depinde și cum le întreții. Fiecare, știți cum este, fiecare cum depinde și de întreținerea lor, fiecare cum îl întreține, pentru că și normal că dacă nu schimbi uleiul la timp și astea se duc. Sau îl lași cu uleiul din cutie neschimbat sau cu uleiul din motor, sau uiți să pui ulei în filtru, sau diferite chestii, sunt diferite și diferite lucrări care trebuie să făcute la el la timp. Normal se schimbă la 25 de ore, 50 de ore la ăsta, maxim 6 luni de zile. Și la cutie recomand să se schimbe mai des decât normal. Eu l-am cam schimbat, nu tot timpul, dar cam când fac schimbul de ulei la motor, schimb și pe ăla de la cutie pentru 1 litru 2 de ulei. N-are rost să nu schimbi, pentru că uleiul este viața motorului. Eu la asta am folosit, acum am mai pus și de astea alte mărci, în general am folosit Honda, dar am mai pus și altceva, merge, nu e nicio problemă la el. În rest, dacă aveți grijă de ele, sunt foarte bune și își fac treaba destul de bine. Aici la asta am întărit, pentru că mi se lăsa când și din șuruburile astea le-am mai mărit și le-am pus altele, se lăsa jucat din șuruburi și era foarte greu, pentru că îți veneau coarnele undeva mai jos decât trebuie. Și l-am rezolvat, am rezolvat problema asta la el. De acum așteptăm primăvara să vină să ne apucăm de treabă. Vă salut și toate cele bune!